Știe de toate. Doamna Marie. Trebuia la 30, mă, să o băgați. Băgați și ciocan dacă avem. Uite, bă, a venit glonț. Auzi? Pe sfârșit, pe snipe. Auzi, mă, pe snipe. Hai, Știe el ce știe. Și ai noștri. Wow, Este, mă. Hai, Bogdan. Bă, Ce ți-a dat? extensia. Ce ți-a dat? Ce ți-a dat? Avion. Bine, vălică. Bine, vălică. L-a luat la oricine. Neînvinși, da. Ți-am zis că e greu.